Salut și bine te regăsesc! Am ajuns la al treilea episod din seria dedicată pornirii răsadurilor prin tehnica soil blocking. Zilele trecute am pus primele 860 de răsaduri folosind această metodă și vreau să-ți spun că procesul a fost unul extrem de plăcut și rapid. Urmează să mai pun cam încă pe atât săptămâna viitoare. În primele episoade am discutat despre beneficiile acestei metode, despre substrat și ți-am arătat cum se formează cuburile de pământ. În episodul de astăzi îți voi vorbi despre semințe, germinarea lor și îți voi arăta cum se seamănă. Plantele sunt fascinante, iar semințele lor sunt incredibile. Mecanismele de propagare pe care plantele le-au dezvoltat de-a lungul milioanelor de ani sunt cu adevărat fascinante. Pentru a germina, unele semințe au nevoie de ger, într-un proces numit stratificare la rece. Altele germinează doar după expunerea la temperaturi foarte ridicate sau la substanțele chimice din fum. Un mecanism adaptat ecosistemelor în care incendiile naturale fac parte din ciclul vieții. Odată formate, semințele trebuie apoi să ajungă în locul potrivit pentru a putea da naștere unei noi plante. Unele se bazează pur și simplu pe noroc, fiind purtate de vânt și împrăștiate pe distanțe uneori surprinzător de mari. Altele sunt transportate de păsări sau animale, fie agățate de blana acestora, fie după ce sunt consumate și apoi eliminate în diferite locuri. Însă, pentru ca semințele să existe în primul rând, peste 70% din plante depind de parteneriate foarte specifice cu insectele polenizatoare. Fără aceste colaborări subtile, uneori chiar exclusiviste, între plante și insecte, multe dintre speciile pe care le cunoaștem nici nu ar putea produce semințe. Știai că roșiile din grădinile noastre au nevoie de un tip special de polenizare numită polenizare sonică? Aceasta se poate realiza de un număr redus de insecte, în special de bondari. Odată ajunse în sol, semințele nu dispar, ci se acumulează în timp. Solul este practic o bancă de semințe. Într-un singur metru pătrat de pământ există zeci de mii de semințe, fiecare cu potențialul de a deveni o plantă atunci când condițiile potrivite apar. Aceste condiții țin de umiditate, temperatură, lumină. Un rol esențial îl au și perturbările solului, fie că vorbim de săpături, lucrări agricole sau chiar de acțiunea animalelor. Aceste intervenții pot aduce semințele mai aproape de suprafață, le pot expune la lumină sau le pot declanșa germinarea, activând practic această rezervă latentă din sol. Așadar, pentru ca o sămânță să germineze, este nevoie de un cumul de condiții. În general, oamenii consideră că semințele au nevoie de lumină, apă și o anumită temperatură. Însă tipul de sol este cel care va dicta ce tip de plante vor germina. În solurile compactate vor germina predominant semințe cu rădăcini pivotante, adânci, care să deselenească acel sol. În contrast, în solurile nisipoase predispuse eroziunii, vor germina predominant specii cu rădăcini dispuse ca o plasă, al căror rol este acela de a ține solul la un loc și de a împiedica spălarea și pierderea stratului de la suprafață. În marea lor majoritate, semințele legumelor pe care le cultivăm în grădinile noastre au nevoie pentru a germina de un sol afânat și poros, capabil să rețină apa și nutrienții, să permită circulația aerului și care să fie plin de viață. Un aspect fascinant în ceea ce privește semințele este acela că prin intermediul lor, plantele nu doar transmit trăsăturile și caracteristicile genetice, ci și adaptările epigenetice la condițiile de mediu pe care le-au experimentat. Este aproape ca și cum plantele ar avea o formă de memorie, deși nu în sensul în care o înțelegem noi oamenii. Iar o parte din aceste amintiri poate fi transmisă mai departe prin semințe. Dacă o plantă experimentează un stres intens, cum ar fi cel generat de secetă, lipsa severă a apei va declanșa o serie de schimbări în modul în care planta funcționează. Ea își activează mecanismele de răspuns prin producerea unor hormoni de stres specifici. Sunt activate totodată genele responsabile de conservarea apei, creșterea rădăcinilor și toleranța la stres. Unele dintre aceste schimbări sunt temporare, în timp ce altele pot persista pentru perioade lungi de timp.
De aceea, plantele care au trecut în mod repetat prin astfel de perioade de stres pot dezvolta o toleranță mai bună la aceste condiții. Sistemul lor de răspuns la factorii de stres este mult mai rapid și mai robust, ca și cum experiențele anterioare ar fi memorate la nivel biologic. Aceasta este memoria epigenetică, modificări biochimice ce fac ca genele de răspuns la factorii stresanți să poată fi activate mai rapid și care pot persista chiar și pe întreaga durată de viață a plantei. Am putea spune că plantele arhivează istoricul mediului în care se dezvoltă, înscriind experiențele prin care trec în biologia lor, iar în unele cazuri, unele dintre aceste adaptări se pot transmite mai departe prin semințe. De aceea, modul în care alegem și păstrăm semințele devine extrem de important. Bunicii și străbunicii noștri puneau foarte mult preț pe păstrarea semințelor de la plantele pe care le cultivau. În timp, aceste plante deveneau tot mai bine adaptate condițiilor din grădină și transmiteau aceste adaptări mai departe generațiilor următoare. Astfel, ei aveau semințe cu o genetică diversă, din care rezultau plante mai viguroase și mai rezistente. Din aceste motive, când vine vorba de legume, prefer soiurile vechi, heirloom, și caut să îmi păstrez semințe din grădină. Și pentru că vrem să sprijinim pe cât de mult putem germinarea și dezvoltarea sănătoasă a plantelor, apare întrebarea dacă putem face ceva în plus înainte de însămânțare. Am cercetat fenomenul prehidratării semințelor și vreau să vă spun că am găsit păreri destul de împărțite cu privire la necesitatea și beneficiile acestei etape premergătoare însămânțării. Unele teste pe care le-am văzut au avut chiar rezultate opuse celor așteptate, în sensul că semințele prehidratate au germinat mult mai greu decât cele ce nu au fost hidratate în prealabil. De aceea m-am hotărât să fac un test, să văd dacă în aceleași condiții de substrat, apă, lumină și temperatură vor exista diferențe de germinare și dezvoltare între semințe prehidratate și semințe nehidratate. Am ales două tipuri de plante, roșii și ardei. Pentru roșii am ales soiul Beefsteak Brandywine, iar pentru ardei Elephant Ear. Acum, vreau să-ți împărtășesc că nu realizez acest experiment în mod tocmai convențional, pentru că nu am hidratat semințele în apă simplă, ci le-am pus la hidratat în extract de vermicompost. Extractul de vermicompost este practic o soluție pe bază de apă bogată în microorganisme benefice. Fie că folosim un săculeț de pânză, așa cum am arătat în clipul despre construirea unei ferme de râme, fie că folosim un alt mecanism, cum este presa franceză pe care am utilizat-o acum ca să obțin o cantitate mică de extract, ideea de bază este aceeași. Extragem din vermicompost, prin scufundare în apă, microorganismele benefice care se desprind mai ușor din mediul solid în care se află. Hidratarea semințelor în extractul de vermicompost are două scopuri. Primul este acela de a hidrata efectiv semințele, iar al doilea este acela de a crea un înveliș de microorganisme benefice în jurul seminței. Intenția mea este să observ mai întâi dacă vor exista diferențe între timpii de germinare și apoi dacă vor exista diferențe în sănătatea și modul de dezvoltare al plantelor. Și hai să vedem cât de ușor se însămânțează cuburile de pământ. Să știi că însămânțarea este un proces destul de rapid, mai ales în cazul semințelor mai mari. Semințele mai mici pot necesita puțin mai multă atenție, însă poți utiliza un kit de însămânțare care are și dispozitiv de însămânțare și care îți va ușura și mai mult munca. Am aici pregătite 4 rânduri de cuburi de 5 cm pentru că în scopul experimentului nu vreau să intervin ulterior prin repicare, astfel încât să pot observa dezvoltarea plantelor în aceleași condiții, fără alte variabile. Și am să iau câte o sămânță și am să o așez în adâncitura formată de insertul pentru semințe. Semințele pentru acest experiment au stat la hidratat în vermicompost, în extract de vermicompost, timp de 48 de ore. Aici avem tava pentru roșii, cuburile pentru semințe hidratate, cuburile pentru semințe nehidratate și aici avem tava pentru ardei, rândul cuburilor pentru semințe hidratate și cel pentru semințele nehidratate. Și mai întâi am să iau semințele care au stat la hidratat în extractul de vermicompost. Pentru roșii am să folosesc o pensetă pentru a le scoate și am să așez în spațiul creat de insertul pentru semințe. Și acum semințele pentru ardei.
Urmează să punem semințele uscate, care nu au fost hidratate, și semințele de roșii. După ce am așezat semințele în cuburi, am să le acopăr cu foarte puțin substrat uscat. Am să umezez substratul uscat pe care l-am așezat peste cuburi cu puțină apă în care este diluată și puțină soluție Roots în același raport ca și pentru substrat, de 10 ml la 1 litru de apă. Soluția Roots o voi folosi în continuare în următoarele 3-4 săptămâni. Este un aditiv natural formulat pentru susținerea dezvoltării rădăcinilor și a sănătății generale a plantelor, în special în etapele timpurii de creștere. Utilizarea ei contribuie la o prindere mai bună și o dezvoltare mai echilibrată, întărind rezistența plantelor și ajutându-le să facă față mai bine factorilor de stres. O voi aplica diluată prin pulverizare o dată pe săptămână. În rest, voi uda cuburile cu apă de izvor o dată sau de 2 ori pe zi, în funcție de nevoie. De obicei, cuburile mini necesită udări mai frecvente pentru că se usucă mai repede. După ce plantele au dezvoltat 2-4 frunze adevărate, voi schimba soluția Roots cu soluția Plants. Și pe aceasta o voi aplica totodată pe săptămână prin pulverizare, în diluție de 5 ml la 5 litri de apă. Plants este un aditiv natural cu EM formulat cu acizi organici extrași din compost, cum este acidul humic, pentru creșterea rezistenței la dăunători și boli, intensificarea gustului și susținerea sănătății plantelor. Ea contribuie la întărirea frunzelor și tulpinilor, susținând o creștere mai viguroasă și mai stabilă. Și apropo de udare, mai am un sfat pentru tine. Dacă nu ai acces la apă de izvor, de fântână sau dintr-un foraj, ci doar la apă de la rețea, lasă apa cel puțin 24 de ore într-un vas descoperit înainte de a uda răsadurile cu ea. Apa din rețea conține clor sau în unele cazuri cloramină, iar acestea pot afecta negativ dezvoltarea răsadurilor. Dacă o lași descoperit o zi înainte de utilizare, o parte din aceste substanțe se vor elimina, iar apa va fi mai prietenoasă cu plantele. Semințele din experiment le voi uda pe toată durata experimentului doar cu apă de izvor. Și asta pentru că nu vreau să mai aduc alte variabile în afară de hidratare și microbiologia din vermicompost în acest experiment. Ca și restul răsadurilor, și semințele din experiment vor avea parte de 16 ore de lumină cu spectru complet și 8 ore de repauz. În funcție de rezultate, voi decide dacă în următorul sezon de cultivare voi prehidrata toate semințele sau nu. Anul acesta am ales să-mi pornesc răsadurile cu semințe nehidratate. Acum că semințele sunt așezate în cuburile de pământ, și cele din experiment și cele din afara lui, urmează etapa de creștere a răsadurilor. În episoadele următoare îți voi vorbi despre repicare, dar și despre iluminare și ventilație, două aspecte foarte importante pentru dezvoltarea sănătoasă a răsadurilor. Vei vedea atât cum evoluează răsadurile din experiment, cât și cele pornite în cuburile mini. Așa că te invit să rămâi aproape de canal și să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja. Iar dacă ți-au plăcut aceste materiale, le poți împărtăși și cu alți oameni să le fie și lor de folos. Îți reamintesc și de codul de discount AIP20 oferit de Go Bio Humus, care îți oferă 20% reducere la vermicompostul pe care ei îl produc. Până data viitoare îți doresc toate cele bune și spor la răsaduri! Ceau!